Bun găsit, dragi balanțe, la citirea lunii ianuarie 2024. Doresc pe această cale să vă urez un călduros la mulți ani cu multă sănătate, fie că această lună magică, prima lună a anului, să vă umple sufletele de bucurii și fie, bineînțeles, ca toate dorințele voastre să se împlinească. Doresc pe această cale și să profit, bineînțeles, de acest spațiu să vă mulțumesc tuturor pentru tot sprijinul acordat până astăzi, pentru toată încrederea, pentru like-urile voastre, pentru comentariile voastre. Vă mulțumesc și vă iubesc. Dragi balanțe, vă reamintesc că această citire este valabilă pentru toți cei care aveți luna, soarele sau ascendentul în această zodie. Dacă urmărești pe cineva din zodia balanță, îți urez și ție bine ai venit. Voi începe mai întâi în a transmite mesaje spirituale din oracolul îngerilor. Ce vor îngerii tăi să afli? Îți voi transmite și numărul tău spiritual dacă, bineînțeles, mă voi simți călăuzită în acest sens. Haideți să vedem. Avem deja primul mesaj care a căzut și avem un al doilea. În poziția ta, îngerul Maia, mersul la școală, studiul și educația te ajută să-ți îndeplinești misiunea și dezvoltarea personală. Îngerii te vor călăuzi și te vor ajuta în acest sens. La zodia balanță se poate simți faptul că este foarte posibil ca luna ianuarie să intre la nivelul energiei pentru tine cu o dorință foarte, foarte puternică de a învăța lucruri noi. Poate unii dintre voi vă veți înscrie la cursuri noi. Dorința aceea puternică de a face ceva nou sau de a-ți permite sau de a-ți aranja în așa fel încât programul ca să poți să te dedici mult mai mult propriilor tale interese. Este clar că îngerii vorbesc despre ceva legat despre misiunea și dezvoltarea ta personală. Serena, la zodia balanță, sunt îngerul belșugului, vei primi banii de care ai nevoie, pentru că Dumnezeu va găsi calea de recompensare a muncii. Fii încrezător. Până în acest moment, balanța este unica zodie care primește călăuzirea îngerului Serena. Este vorba despre îngerul belșugului, care transmite, bineînțeles, în poziția ta un mesaj de tot ceea ce se va întâmpla pentru tine luna ianuarie, o recompensă legat de prosperitate, legat de partea financiară și legat în special de propriile tale interese. Așadar, dragă balanță, numărul spiritual care este transmis pentru tine în această perioadă 75, în momentul în care voi avea posibilitate, știi foarte bine că voi atașa un comentariu fixat. Iar acum să vedem mesaje extra pentru viața, pentru sufletul tău. La zodia balanță avem așa, mesajele sunt aici. Inițiala C, inițiala A, legătură importantă cu semnul Gemenilor pentru cineva, numărul 6, luna iunie, și avem un alt semn zodiacal care se transmite înspre viața, înspre sufletul tău, Leu, August, numărul 8. Toate acestea fiind transmise, acum facem deschiderea cu energia tarotului să vedem la zodia balanță ce anume se va întâmpla de acum încolo, care va fi energia ta. Cum vei începe tu anul 2024? Avem deja două mesaje care au căzut din pachet, le vom lua în considerare. Folosesc pentru tine tarotul Like Seers, dragă balanță. Iar acum să vedem. Vom începe mai întâi cu primele mesaje extra care au căzut din pachet. Steaua din Arcana Majoră și avem în continuare Îngerul Echilibrului. Simt așa să transmit în poziția ta
Faptul că deschiderea așa cum se prezintă, pentru că aceste două cărți le vom lua în considerare împreună, sunt două arcane majore, numărul 17 și numărul 14, foarte important pentru luna ianuarie în poziția ta. Steaua are legătură cu Vărsătorul, iar Îngerul Echilibrului are legătură cu zodia Săgetător. Dacă aceste semne zodiacale nu-ți sună, pur și simplu vei lua în considerare mesajele tarotului. Așa cum putem observa, energetic vorbind, în legătură cu tot ceea ce se deschide înspre viața balanței, are legătură cu interiorul tău, are legătură cu gândurile tale și, bineînțeles, se pune foarte mult accentul pe modul cum tu personal te simți la nivel energetic. Este foarte clar că această primă carte îmi vorbește despre însănătoșire, despre renoire energetică prin această activitate, prin această mișcare, prin gândurile pe care tu personal le emiți și, nu în ultimul rând, prin tot ceea ce tu simți la nivel emoțional. Dacă această primă carte te întâmpină în luna ianuarie, asta înseamnă o speranță de mai bine, un gând pozitiv, o etapă care pe tine personal te va conecta la ceva mult mai bun. Este clar, pentru că știm foarte bine, balanța, din păcate, a avut câțiva ani foarte dificili, foarte grei, iar acum Steaua pare că ar fi, să spunem așa, acea lumină care se întrevede pentru tine și această carte te conectează întocmai la acele lucruri pe care tu le vei recunoaște în esența lor. Îngerul Echilibrului dă sensul a transformărilor la ceva energetic interior. Este o carte de însănătoșire. Te văd foarte clar că începi pas cu pas să te dedici mult mai îndeaproape asupra propriilor tale nevoi, a tuturor lucrurilor pe care tu personal le consideri necesare, importante, iar Îngerul Echilibrului în poziția ta dă sensul al unei puternice călăuziri pe care balanța o primește în această perioadă. Conexiune importantă cu o altă arcană majoră, este vorba despre lumea. Este extraordinară această vibrație în poziția ta, începutul a unei etape complet noi din viața ta. Te văd vibrând foarte înalt în această energie, în această esență, pentru că această carte ne vorbește despre atingerea a unui nivel superior, sau mai bine spus, atunci când înțelegi pur și simplu sensul al unor lucruri. Cartea aceasta spune cât de mult ai crescut, cât de mult ai progresat, cât de mult te-ai dezvoltat și tot ceea ce vei face de acum înainte va fi spre binele și va fi pentru ca tu să poți să dobândești acest succes, această mare transformare lăuntrică. Lumea este o carte care pur și simplu ție personal îți permite ca să poți să ajungi exact acolo unde tu îți plănuiești. Avem cartea Magicianului la zodia Balanță. Nu știu cum să-ți explic, încă de la bun început, în momentul în care am deschis această etalare pentru tine a lunii ianuarie, am simțit într-adevăr o energie foarte puternică la care eu personal mă conectez. De fiecare dată când realizez un horoscop în legătură cu o anumită zodie, mă conectez la o anumită energie. În momentul în care am deschis videoclipul tău, m-am conectat direct la o forță, la o energie extraordinară care este excelentă pentru toate lucrurile pe care tu personal vei reuși să le manifesti în luna ianuarie.
Vreau să-ți mărturisesc un lucru foarte important. Mă bucur enorm că practic tu vei avea parte de această etapă atât de puternică și atât de extraordinară, exact așa cum mi se transmite, pentru că până în acest moment, cartea Magicianului pentru Zodia Balanță este a patra arcană majoră în legătură cu energia lunii ianuarie, iar Magicianul pur și simplu deschide seria importantă a lucrurilor pe care tu personal vei reuși să le recunoști, să le manifesti, pentru că Magicianul prezintă foarte multă creație, manifestare, putere leuntrică, acele elemente importante, primordiale ale vieții de care tu personal dispui, ca să poți, sigur că da, ca să poți să simți tot ceea ce am transmis până astăzi în prezent. Regele de bâte în poziția balanței, legătură importantă cu elementul de foc, semne de foc, berbec, leu sau zodia săgetător. Repet încă o dată, dacă aceste semne nu-ți sună, vei lua în considerare mesajele pe care, bineînțeles, tarotul dorește să ți le transmită. După care, în poziția ta, avem doiul de bâte. Aici avem cu siguranță o energie care în poziția ta ne vorbește despre toate acele situații pe care tu personal vei reuși să le pui în practică, să le trăiești. Tot ceea ce intră pe calea vieții tale, așa cum tu poți observa, sub influența puternică a energiei de foc, pentru că Zodia Balanță pur și simplu va ști să recunoască calea corectă, va ști să recunoască tot ceea ce este mai bun și va ști cu siguranță să manifeste și să creeze în tocmai acele situații benefice, pozitive, care te vor conduce, așa cum se poate observa, în poziția a unui mare rege de bâte. Atunci când un suflet conectează cu energia regelui de bâte, înseamnă acele dorințe puternice, lăuntrice pe care tu le simți și când practic conștientizezi că ești cât mai aproape cu putință spre a-ți atinge toate țelurile personale, pentru că luna ianuarie îți va conferi întocmai acea șansă, întocmai acele posibilități sub influența conexiunii Magicianului, care întotdeauna la Zodia Balanță, în cazul acesta, va însemna pentru tine noutăți, situații noi sau inclusiv o persoană nouă, o situație nouă de care tu personal vei beneficia. Vom extrage încă 3 mesaje în plus. Haideți să vedem. Avem așa, cavalerul de spade sau de aer, după care conexiune importantă cu 7 de cupe, iar ultima carte în poziția ta avem foarte clar justiția. Mulți dintre voi poate cunoașteți, poate nu toți, dar din punct de vedere astrologic, întocmai aceasta este cartea care vine să reprezinte semnul tău zodiacal. Este vorba despre o arcană majoră importantă, iar legătura sau conexiunea balanței în etalarea lunii ianuarie este una foarte, foarte puternică. De fapt și de drept, această carte spune: privește cu atenție cât de departe tu personal vei ajunge, poziția pe care tu personal o vei atinge, felul cum tu te vei simți. Justiția întotdeauna ne vorbește despre acele rezultate, dar sunt și anumite indicații precise care se transmit în legătură cu tot ceea ce tu ești în esență. Un suflet care are nevoie tot timpul să echilibreze. Și asta se va întâmpla inclusiv în luna ianuarie. Pentru că de această dată balanța va reuși să echilibreze totul în favoarea sa, așa cum este de altfel și normal.
pentru că tu știi foarte bine că pentru o bucată de timp totul a fost destul de dezechilibrat și destul de greu de înțeles în esența ta, tot ceea ce tu ești în propria ta energie. Cavalerul de aer este considerată cartea a ceva, bineînțeles, a curajului, a determinării, legat de ceva ce tu reușești să te îndepărtezi, sau mai bine spus, această energie care se îndepărtează de viața ta și care te va scoate de sub vibrația 7 de cupe, pentru că această legătură, această conexiune, această carte transmite un mesaj spiritual important care se referă la un suflet care este foarte conștient că nu trebuie să zăbovească foarte mult în vibrația cupelor, că nu trebuie să simtă dezechilibru interior, că trebuie să hotărască, că trebuie să se identifice, că trebuie să se descopere pe sine și că își dă seama de toate calitățile și de toate opțiunile pe care le are la îndemână. Iar justiția în poziția balanței pur și simplu servește acea justiție, acea dreptate, acea echitate, acel echilibru pe care tu personal reușești să-l dobândești. Este într-adevăr luna aceasta ianuarie o lună a unei importante transformări radicale, drastice în viața ta, care poate să aibă legătură cu ceva ce tu pur și simplu hotărăști să lași în urmă, dar eu mai degrabă simt că această transformare te afectează într-un mod direct, conștient, acceptat, dar și dorit de către propria ta persoană, pentru că era timpul ca și tu la rândul tău să pășești înspre faza, privim în spate și putem să vedem practic prin toate emoțiile, prin toate situațiile de tip emoțional prin care tu ai trecut, lucrurile care s-au dezechilibrat și felul cum tu personal ți-ai păstrat credința în legătură cu tot ceea ce practic va veni de acum încolo, pentru că avem cartea Faetonului care întotdeauna anunță în poziția balanței ceva puternic, ceva important, ce va intra, sigur că da, o recunoaștere importantă a tuturor meritelor posibile. Iar acum, dragă balanță, facem o deschidere cu oracolul Monologii. Haideți să vedem care sunt mesajele din partea acestui minunat oracol pentru viața, pentru sufletul tău, de tot ceea ce tu personal ai nevoie să știi, să afli, să descoperi în această perioadă. Acestea sunt mesajele care ți-au căzut din pachet. Lună plină în zodia Rac. Legătură sau conexiune importantă cu acest semn zodiacal. Racul are o conexiune cu luna. Luna simbolizează interiorul, gândurile, emoțiile, lucrurile cele mai de preț. Este clar că această primă carte în poziția balanței ne transmite și ne spune tu acum în acest moment în legătură cu situația ta personală cauți niște soluții, cauți niște răspunsuri. De fapt te afli în această fază importantă. Știi că acum mai mult ca oricând trebuie să continui, trebuie să mergi mai departe. Au fost momente în care pur și simplu ai făcut și pași în spate, dar acești pași au servit întocmai pentru că n-ai fost atât de sigură de ceea ce urma practic să hotărăști în viața ta. Este clar că acest prim mesaj în poziția balanței se referă strict la nivelul interior, emoțional, la cele provocări, la cele situații pentru care tu ai fost foarte des încercat, iar acum pur și simplu această carte îți dă sensul a deschiderilor, a soluțiilor, a răspunsurilor de care tu personal vei beneficia, dată fiind energia în care tu intri în luna ianuarie.
Lună nouă în Scorpion. Scorpionul de obicei are legătură cu interiorul, cu fricile, cu tot ceea ce o ființă umană trebuie să muncească din greu ca să poată să scoată la lumină tot ceea ce are mai bun. Este o conexiune importantă care ne arată că vei reuși în luna ianuarie să-ți depășești acele frici, acele blocaje. Și avem un alt mesaj care spune: vei fi plătit pentru munca pe care tu o prestezi. Îți vor veni banii, vei primi acea plată. Dacă cineva trebuie să-ți înapoieze niște bani sau dacă trebuie să-ți returneze sau dacă într-adevăr aștepți o plată, este foarte clar că această conexiune în lună nouă în zodia Capricorn aduce, sigur că da cu sine, acele răspunsuri în poziția balanței. Dragă balanță, pentru luna ianuarie voi face acum o deschidere cu oracolul cristalelor. Îți voi oferi un cristal norocos pentru această perioadă. Nu este nevoie să-l ai cu tine fizic, este suficient dacă dorești, poți să-l notezi pe o bucată de hârtie și să-l păstrezi alături de tine, începând din acest moment pe toată perioada, bineînțeles, a lunii ianuarie. Este important, haideți să vedem. Ok. Balanța primește selenite 49 și litium quartz 33. Deci practic aici avem pentru viața, pentru sufletul tău, două cristale importante care se transmit în vibrația lunii ianuarie. Am să încerc așa să le descoper ca să le poți nota cu atenție, ca să le poți vizualiza și ca să poți să vezi energia care, bineînțeles, se transmite prin intermediul acestei mari forțe. Este energia care va fi alături de tine, îți va da tot ceea ce tu ai nevoie la nivel energetic interior, acel impuls, acel curaj, acea determinare pe care tu o ai în lăuntrul tău. Mai bine spus, aceste cristale parcă activează ceva. Este o ghidare pe care am simțit-o să o transmit acum. Dragă balanță, așa cum poți vedea, am ajuns la finalul acestei deschideri a lunii ianuarie. Dacă ți-a plăcut, poți să dai un like. Apreciez enorm din suflet și comentariul tău. Mi-ar plăcea să aflu ce părere ai tu privind această citire, dacă ai rezonat sau nu cu ea. Îți mulțumesc din suflet că distribui acest material. Este important ca să ajungă la cât mai multe suflete posibile. Te invit ca să te abonezi, apasă clopoțelul pentru a primi notificările. Iar acum ai posibilitatea de a deveni membrul canalului apăsând butonul Alătură-te. Avem o opțiune nouă deschisă de către YouTube în secțiunea comentarii. Se numește Super Mulțumiri. Dacă dorești să sprijini activitatea canalului, dacă dorești să aduci o mulțumire, mai jos în comentarii găsești această opțiune deschisă. Sigur că da, asta doar dacă tu simți, nu este obligatoriu. Îți mulțumesc încă o dată, la mulți ani, te iubesc și să ne revedem cu bine la o nouă citire. Numai bine, dragi balanțe!